anunț, dar dacă știu că ele duc la tine. Că tot a fost, hai, că tot am fost noi la Nicos Vertis la concert. Bă, dar numai despre asta vorbim 10 zile acum. Băi, da, luați cum să nu vorbim? Hai, vrei să ne pupăm? Vrei să ne pupăm? Da. Hai că nu ne mai pupăm, hai, te pup eu mai tare. De ce ne pupăm? Că v-am adus cadouri, uite. Va, așa. Cadou? Da. Ce drăguț. Uite, așa se vine în emisiune, vezi? Ce-mi place. Ce, spune-ne ce ești? Asta e șpagă pentru că am venit la voi. Hai că vă arăt acum ce v-am adus. V-am adus ceva de suflet. Este o esență de parfum, pentru că săptămâna trecută am lansat un parfum. Tu? Da. Opa! Aici este. Opa! Opa! Asta e Luxury Limited Edition și asta este standard. Ud! Da, My Geisha Wood este primul, pentru că eu sunt îndrăgostită de parfumurile arabești și parfumul acesta este realizat chiar în Emiratele Arabe. Și mai mult decât atât, ce pentru bane, toți prietenii voștri. Asta am vrut și eu să zic. Ce ai zis? Ce bani ai! Ce bani? Nu mai are, pentru că e investit. Nu mai are, nu? Nu mai am, sunt pe zero, dar... A, da, și când ei scoate, să vezi tu. Mă bucur mult că e un proiect de suflet la care lucrez de vreo 5 ani de zile. Oh, de 5 ani te chinui să... N-ai zis nimic. De 5 ani tot lucrez până să găsesc oamenii potriviți la locul potrivit care să mă ajute să prezint produsul în forma asta și la nivelul ăsta din punct de vedere al calității și pentru prietenii voștri care ne urmăresc. Așa? Am făcut o promoție specială, așa că dacă intră pe site pe www.mygeisha.ro, bagă codul prietenii și au 10% discount. Ce tare, trebuia să pui 11%. A, bravo, da. Denisa, dar e adevărat că sunt cu feromoni aceste parfumuri și afrodisiace? Da, este un parfum afrodisiac cu feromoni, toate aromele, toate... Dă-i un box, Dianei. Toate ingredientele. Și eu vreau. Toate ingredientele au fost alese pe acest criteriu și pe lângă faptul că are într-adevăr feromoni naturali, mai are un ingredient secret, și anume un ulei care face parte din ritualul zilnic de îngrijire al geișelor, despre care știm că sunt simbolul senzualității. Și sar bărbații așa pe tine? Și bărbații și femeile? Încolo. Și bărbații și femeile, pentru că e unisex, așa că să vezi ce o să iasă. Dați-mă cu tot ăsta! Vrei mă, ți-l dau și palmeu, că ai mai multă nevoie decât am eu. Denisa, dar ia mai zi-mi adevărat că tu te muți definitiv în Japonia? M-am gândit la treaba asta. Nu cred. Eu sunt... Stai, deci eu sunt pasionată de geișe și mi-ar plăcea să mă duc în Japonia și să mă înscriu. Încă sunt școli de geișe. Durează 5 ani de zile să devii geișe, cam cât mi-a luat și mie să fac acest parfum. E școala de geișe. Și da, e școala de geișe și mi-ar plăcea. Deci sunt fascinată de ele, de cultura lor, de felul care ele învață arta comunicării. Cu alte cuvinte, vrei să renunți la muzica grecească și să devii geișe? Las pe ea să plece în Grecia și eu pot să mă duc în Japonia. Lase că faceți trupă voi, domnul Gițin Poliția. Mai bine plec eu cu Raluca în Grecia și să încheie acest omar. Când eu în kimono mâine, poi mine să vezi ce instruită o să fiu. Am întrezat actoare, promiteți că ne cântați ceva în japoneză. Sincer, numai în japoneză ne-am cântat până acum, dar ar trebui să faceți ceva. Hai, dați-mi mie toate astea, că am are nevoie de ele cu fotomonești. Mulțumim frumos, fetelor, că ați venit pe la noi. Și baftă în tot ce vă propuneți. Mulțumesc, ne vedem pe Facebook, pe Bambi Oficial. Ne vedem și noi, ne vedem după o mică pauză.